Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Gemeni, oriunde v-ați afla. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru următoarea săptămână a lunii decembrie, mai precis perioada cuprinsă între 8 până pe 14 decembrie inclusiv, așa că toți cei care aveți soarele, luna, Venus, ascendentul sau oricare alt aspect astral important pentru voi din harta voastră natală și care are legătură cu Zodia Gemeni, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce rezonează cu voi. Și haideți să începem această lectură cu care este situația importantă de știut pentru voi, dragilor, din această nouă săptămână de decembrie. Ce este important de știut pentru dragii mei din Gemeni în perioada 8-14 decembrie? Să vedem ce este important de știut pentru voi. Interesant. Dragilor, ca și numere avem numărul 30, 10, 8, 3 sau 1. De asemenea, avem și două planete importante. Avem Soarele, da? Care vorbește de foarte multă pozitivitate, și de asemenea îl avem pe Venus, care ne vorbește de iubire, de frumusețe, de cum vă relaționați, mai ales pe plan afectiv, dar și estetic, da? De asemenea, aș spune că încă de la începutul săptămânii, cu acest frumos aspect al lui Venus, relaționarea voastră din punctul ăsta de vedere afectiv sunteți mult mai senzuali, vreți mai multă stabilitate, sunteți mai iubitori de frumos și eu aș spune că în această săptămână, cel puțin încă de la începutul ei, încercați oarecum să obțineți ceea ce voi vă doriți, tocmai pentru a vă simți voi mai bine în pielea voastră, pentru a avea această satisfacție. Apare o necesitate, aș zice, mult mai mare de a fi iubiți, de a fi poate recompensați, de a avea poate anumite reușite, da? Sunt anumite dorințe care încep să se activeze. În ceea ce privește prima carte, care ne vorbește despre masa, da? Insistă pe acest aspect al vieții, al stabilității, și eu aș spune că sunteți posibil să mergeți la vreo masă festivă sau să ieșiți să primiți o invitație, să vă bucurați un pic de ceva festiv în viața voastră, de o anumită mică plăcere, da? Iar dacă lucrați, nu știu, pe partea asta, cum să zic eu, în zona asta a renovărilor, poate, pe zona asta negocierilor, da? Apar niște satisfacții în aceste zone profesionale, da? Sau obțineți o anumită înțelegere la un pahar de vorbă. Există șansa ca din punct de vedere profesional să obțineți o înțelegere benefică pentru voi. Dacă vorbim de bănuți, aș spune că această săptămână începe cu mici întâlniri sau de acea necesitate de a vă întâlni cu poate mai multe persoane pentru a rezolva o anumită situație bănească. Iar aceste întâlniri se pare că
Vor fi unele de bun augur, nu vor exista incidente, da, negative. Adică există șansa că, într-un fel sau altul, aceste mici întâlniri să ajungă la un punct favorabil pentru voi și pe punctul ăsta și pe partea asta bănească. Dacă vorbim de viața sentimentală, e vorba de, cum am mai spus, de asemenea, evenimente mondene. Călătorii, poate petreceri, da? Lucruri plăcute, atât pentru cei care sunteți într-o relație, cât și, de ce nu, pentru cei care sunteți singuri. O săptămână, aș zice, destul de interesantă, cu destul de multă agitație. Și de aici probabil și interesul vostru de a fi cât mai eleganți, de a acorda o mai mare atenție a felului în care vă îmbrăcați, felul în care vă prezentați. De asemenea, avem și succese, da? Avem cadoul care ne vorbește de o recompensă, de un câștig, de un beneficiu foarte favorabil și chiar o promoție dacă vorbim de partea asta profesională. Sunt activități destul de favorabile pe care le aveți de făcut în această săptămână și un anumit proiect, un anumit plan pe care voi vi l-ați făcut, care parcă încet, încet dă semne că s-ar putea concretiza. Dacă vorbim de partea asta sentimentală, sunt posibile cadouri sentimentale, emoționale, care să vă miște. Poate din partea partenerului, partenerei sau pur și simplu vă simțiți bine din punctul ăsta de vedere sentimental în această săptămână. Și bineînțeles avem și prietenia. Prietenia care, de asemenea, guvernată de soare, vine cu pozitivitate, cu fidelitate, dacă vorbim atât pe plan profesional, de ce nu, cât și pe plan sentimental. Există o admirație vis-a-vis de voi, lumea vă admiră și eu aș mai spune că relațiile, cel puțin pe partea asta muncii, sunt destul de armonioase în această săptămână. Ce ar mai fi de spus? Faptul că, din punct de vedere material, există încheiați această săptămână cu o siguranță, cu o liniște pe partea asta a finanțelor. Cum, de asemenea, cred că un aspect foarte important pentru cei singuri, în mod special. De ce? Pentru că o dorință, din punct de vedere sentimental, parcă începe să se manifeste, începe să funcționeze. O dorință la nivel personal, dar care are legătură cu partea asta sentimentală, cum de asemenea și cei care sunteți deja într-o relație, aș spune că există înțelegere și liniște. Veți încheia săptămâna într-un mod foarte plăcut, foarte armonios. Haideți să vedem acum ce ne spune și tarotul, ce vine pentru dragii mei din Gemeni în săptămâna 8-14 decembrie. Ce vine pentru dragii mei din Gemeni în săptămâna 8-14 decembrie. Să vedem. Da, se pare că începutul de săptămână este unul destul de împovărat, în care vreți să le faceți pe toate, în care vreți poate să rezolvați anumite lucruri care v-au cam tot apăsat în ultima vreme. Dar haideți să le luăm pe rând, cu acest 10 de bâte aș spune că sunteți într-adevăr, aveți o anumită supraîncărcare de responsabilități, poate atât emoționale cât și fizice, da? Și așteptați încă ca anumite eforturi să vă fie recunoscute pe plan profesional, sau poate dacă ați căutat destul de mult timp un loc de muncă, cumva sunteți un pic cam la limită, să zic așa. Cam pe toate planurile aș spune că, cel puțin
la începutul acestei săptămâni sunteți foarte obosiți. Sunteți foarte obosiți, dar însăși cartea 10 de bâte anunță că cumva toate aceste lucruri sunt pe sfârșite. Da? De ce? Pentru că se anunță după atât de mult efort un timp mult mai bun. Și cu precădere spune, pentru cei care poate aveți un ascendent în zodia Săgetător, cu precădere pentru voi. De asemenea, dacă vorbim de partea sentimentală, poate mulți dintre voi ați dus o luptă destul de grea pentru a salva poate o relație, un cuplu, v-ați implicat destul de mult. Acum fiecare trebuie acest mesaj să-l adapteze propriei situații, da? Pentru că într-adevăr voi poate ați spus foarte mult efort să salvați o relație, dar cumva acest lucru trebuia făcut de către ambii parteneri, da? Cum de asemenea cei singurei, poate că de asemenea ați depus destul de mult, ați luptat destul de mult pentru a câștiga inima unei persoane și ați cam obosit. Acum, haideți să vedem cum se vor dezvolta lucrurile, da? Ce nu puteți voi vedea? Că se anunță ori o călătorie, ori pur și simplu avem pe cineva care va apărea în viața voastră într-o modalitate foarte rapidă și foarte surprinzătoare, dar va fi cineva cu o voință extraordinar de puternică. Avem carul, un arcan major, deci ceva foarte important se apropie de voi și e un lucru pe care voi nu îl vedeți încă. Ori e o energie pe care nu o cunoașteți, nu o știți, ori pur și simplu eu aș spune că există o dinamică, există o călătorie care se apropie de voi, există o schimbare, că e vorba de o mutare de localitate, de locație, da? Poate chiar în interes de muncă sau pur și simplu este o energie care se îndreaptă către voi. Voi în acest moment probabil că nu o puteți vedea, nu o puteți percepe sau considerați poate că nu este atât de important de știut, dar această energie pe voi vă va schimba radical. Cu precădere, cei care poate aveți un ascendent în zodia Rac, pentru că e reprezentat acest arcan major de această zodie, trebuie să vă spun că nu va dura foarte mult în această săptămână până când veți lua o hotărâre irevocabilă, o hotărâre foarte, foarte decisă, foarte puternică. Îmi cer scuze. Răceala încă mai persistă. Bun. Ce este important pentru voi, dragilor? Important pentru voi este odihna. Simțiți că aveți nevoie de odihnă, simțiți că poate ar trebui să le luați pe rând fiecare problemă, fiecare situație și să-i găsiți o rezolvare. Din câte se vede, o anumită situație o veți rezolva în această săptămână, rămânând, le veți lua așa, metodic, una câte una, pentru a reuși într-un final să vă rezolvați toate problemele, toate obstacolele care v-ar putea apărea sau pe care le aveați de rezolvat de ceva vreme. Ce mai este important pentru voi cu acest 4 de spade? Faptul că vreți să știți dacă sunteți pe drumul cel bun, poate unii dintre voi aveți ceva probleme de sănătate și vreți să le rezolvați, vreți să nu forțați cumva lucrurile, mai ales dacă vorbim de muncă, vreți să cum să spun eu, să obțineți poate o anumită sumă de bani care să vă ajute să ieșiți dintr-un anumit blocaj financiar, cum de asemenea poate că ar fi bine pentru partea asta sentimentală ca unii dintre voi totuși să discutați cu perechea voastră
și să-i, cum să spun eu, să-i spuneți de fapt care sunt necesitățile voastre și faptul poate pentru faptul că ați obosit și că poate aveți o problemă de care perechea voastră nu știe. Este cumva și un îndemn în a comunica. În a comunica ceea ce pe tine te deranjează, ceea ce pe tine te face să ai o anumită atitudine în cadrul cuplului, în cadrul relației voastre. Da? Cumva, deci, perechea voastră trebuie să știe ce aveți pentru a vă putea ajuta. Cât despre cei singurei, aș spune că condițiile nu sunt tocmai favorabile, ca să zic așa, pentru o nouă relație, dat fiind și faptul că ați tras destul de greu să atrageți atenția poate a unei persoane și lucrurile ați consumat destul de multă energie. În acest sens, există această oboseală, ca să zicem, poate atât fizică cât și mentală. Și importanța pentru voi este tocmai, mai vreau să mă odihnesc, să-mi pun gândurile în ordine și în felul acesta să vă puneți din nou, să vă ridicați cu forțe proaspete. Ce anume trebuie să știți voi, ce este important de știut? Faptul că voi poate ați investit în ceva cu acești 7 de monede. Poate că obiectivul vostru este acela de a obține lucruri destul de rapid și de o manieră destul de ușoară. Acum, poate să fie o soluție de moment. Da? Și asta trebuie să știți, că tot ceea ce este ușor, tot ceea ce este, cum să zic eu, foarte rapid, pot fi într-adevăr viabile, dar pe termen foarte scurt. Este posibil ca în acest moment mulți dintre voi, nu știu, să fiți preocupați, cel puțin la nivel mental, de ceva ferm. De ceva ferm și totuși ceva care să fie pe termen lung. Sunteți într-o perioadă și probabil că asta ar trebui să știți, că este un moment tare bun în care voi să faceți o triere. Să faceți o triere în care să știți exact ce este inutil și unde nu mai trebuie să depui efort sau și ce îți aduce beneficii, dar pe termen lung. Unde trebuie să mai pierdeți timpul și unde nu. Așa că această triere între ceea ce îți folosește și ceea ce nu poate să marcheze sfârșitul unei etape foarte dificile, mai ales în materie de bănuți. Eu aș spune că ce a fost mai greu a trecut. De ce anume trebuie să țineți voi cont? Și avem moderația. Nu știu dacă zodia Săgetător și dacă toți suntem aici, avem Rac, Săgetător, se repetă Săgetător și aș mai zice cred că cam atât. La judecata l-avem pe Pluton. Avem planeta Pluton, care vedem imediat ce înseamnă, dar haideți să vedem de ce anume trebuie să țineți voi cont în această săptămână cu moderația. Dragilor, cu moderația ar trebui să țineți cont de faptul că lucrurile trebuie să fie oarecum, să aveți un autocontrol, să încercați să vă dominați acele instincte emoționale. Și de asemenea să încercați să aveți o viziune pe termen lung, să vă focusați pe, cum să spun eu, pe ceea ce va da rezultate pe termen lung. Așa cum bine am văzut și cu acești 7 de monede, obiectivele voastre într-un mod foarte rapid și într-o manieră foarte ușoară te poate face pe moment să-ți aducă o anumită satisfacție de moment, dar totuși pe termen lung s-ar putea să nu fie atât de viabile, atât de bune. Tocmai de aceea este important să țineți cont de acest lucru și să începeți să vă faceți planuri pe termen lung. Moderația, de asemenea, vorbește de o mare adaptare atât la alte persoane cât și la noi locuri, dar de asemenea este și un îndemn
de a-ți revizui prioritățile și de a face lucrurile un pic mai calm, un pic mai cu măsură, cu echilibru și să încercați pe cât posibil totuși în această săptămână să evitați conflictele. Da? Capacitatea voastră, în special, cum am mai spus, și care aveți și un ascendent în Săgetător, ar trebui să vă folosiți această capacitate de a vă adapta. A vă adapta la situații și de a vă păstra calmul. Ce mai anunță acest arcan major? Faptul că vin momente de schimbări substanțiale. Așa că este un moment oportun să analizați și să vedeți toate variabilele, să vedeți toate soluțiile, dar luând în calcul, așa cum am mai spus, lucrurile, planurile pe termen lung. Pe partea sfatului cărților avem judecata. Judecata care ne spune că există posibilitatea pentru unii dintre voi în această săptămână, poate de o reconciliere, poate chiar cu voi înșivă, da? Dar și cu alții. De asemenea, eu aș mai spune că poate un apel telefonic, un mesaj, un e-mail, o informație, o veste care ajunge la voi, vă poate ajuta să faceți o schimbare pozitivă în viața voastră. Da? Ceva la nivel foarte profund se va transforma, poate chiar în voi înșivă, în felul în care voi gândiți lucrurile, în felul în care iertați anumite situații, anumite persoane, anumite energii și în felul ăsta să puteți să mergeți mai departe, să puteți să spuneți punct și de la capăt, dar să scăpați de o anumită povară pe care o tot țineți de ceva vreme. Și cam ăsta este sfatul acestui arcan, judecata, da? De a încerca mai întâi să te reconciliezi, poate cu tine însuți, da? Și să vezi lucrurile mult mai clar. De asemenea, sunt bine aspectate și anumite înțelegeri, anumite acorduri, da? Dar cred că primordial este faptul că această săptămână pentru voi este un moment tare bun să vă eliberați de ceva din trecutul vostru, de acele lucruri care poate v-au chinuit destul de multă vreme. Mergem mai departe și și am spus că vorbesc de Pluton. Pluton este planeta transformării. Planeta transformării și alături de toate mesajele pe care tocmai vi le-am spus, vine cu unul foarte important, care spune așa, că este un moment în care voi să vă învățați propriile lecții. Asta vă va ajuta să fiți mai buni și să aveți o judecată mai bună vis-a-vis de anumite persoane sau de anumite situații. Noi mergem mai departe. Ce poartă se deschide pentru voi în această nouă săptămână de decembrie? Și avem poarta viselor și se pare că în sfârșit reapar anumite dorințe mai vechi la care ați renunțat sau pur și simplu începeți să vă creați anumite vise, anumite dorințe care poate până acum păreau irealizabile. Această săptămână se pare că se deschide această poartă a dorințelor, a viselor voastre, a iluziilor pe care voi vi le creați vis-a-vis de o anumită situație importantă pentru voi. Bun, dragilor, cam atât am avut de data aceasta pentru această nouă săptămână de decembrie, așa că eu vă mulțumesc că ați fost alături de mine, vă mulțumesc tuturor pentru like-uri, distribuiri, mesaje și a faptului că v-ați abonat, cum de asemenea îi invit pe toți cei care încă nu ați făcut-o, încă nu v-ați abonat, dacă v-a plăcut, dacă ați rezonat, dacă mai doriți să vedeți astfel de lecturi, nu ezitați, abonați-vă, dragilor, este gratuit, eu vă aștept cu mare drag și cu mare interes pe toți aici pe canal. Până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, din partea mea tot binele din lume, o săptămână minunată,
cu multă căldură sufletească. Așa că până data viitoare, numai bine și desigur să fiți iubiți, dragilor!